Mi-am pierdut virginitatea. Izabela m-a dezvirginat și pe mine. Oare ce face Peri când e singur acasă? Peri uitându-se la filme porno. Duba dubi dubi duba. Nu, stai, mi-ascundeam prezervativele în freză. Da, taci un pizda mătii odată. Hopa, hopa, stai. Scuzați, doamnă, scuzați, îmi pare rău. Deci nu o să-ți vină să crezi, am văzut o curvă proastă în mașina din spate și mine s-o fut. Acum de numa. Și cred că e în spatele meu acum, nu e așa? E chiar aici. Așa-i? Da. Să o fut pe mătă, cine mi-ai spus mai devreme? Stai numai puțin, Peri, mă duc ca să plătesc curvele pentru seara asta și revin. Bun, deci mâine de seară, cum programăm? Mai puteți veni până la mine? Hai că vă dau cecul, vă dau și în plus dacă veniți toate. Ce? Gata? Gata, nu mă așteptați? Gata, bine. No, vă fut eu mâine, pa. Peri tremură în fața babei care visam că mă dezvinează la 5 ani. Vreau să suc pula. Hopa, Candice, ajută-mă! Acum, te rog, alunec în pula mea, hai odată. Vine acum, stai. Vai, aoleo, băga mea așa. Te-am prins. Dar de ce m-ai ales pe mine? Pentru că dacă nu erai tu, pe mine cine mă mai făcea de seară? Să vezi ce-ți fac eu acum. Ai de pula mea, ce pute mă, ești prost?